Salutare, dragii mei! Sunt Verona. Acesta este vlogul meu și astăzi ne plimbăm. Ne plimbăm prin București cu autobuzul turistic pus la dispoziție de RATB București, Bucharest City Tour. Ce este interesant este faptul că te poți urca sau coborî în orice stație de pe traseu. Timp de 24 de ore. Poți chiar să faci traseul de mai multe ori, dacă îți dorești, sau dacă ai ratat ceva ce ți s-a părut interesant, poți coborî în stația respectivă și poți explora mai în amănunt obiectivul turistic. Prima plecare este la ora 10 dimineața, iar ultima la 21 de la stația de pornire, care coincide cu stația Terminus de la Piața Presei Libere, unde ne aflăm și noi acum. În autobuzul etajat primim o broșură care ne povestește despre traseu și despre obiectivele turistice aflate în preajma stațiilor. Prin scanarea unui cod QR cu telefonul putem afla mai multe detalii despre obiectivele turistice. De exemplu, despre Casa Presei Libere, care se vede impunătoare în spatele meu, cunoscută inițial drept Casa Scânteii. Aflăm că a deținut recordul de cea mai înaltă structură din oraș între anii 1956-2007. De asemenea, aflăm și despre cum construcția era destinată publicării presei de stat, în special a ziarului Scânteia, al Comitetului Central al Partidului Muncitoresc Român. Antena de pe această clădire a susținut pentru o vreme emițătorul televiziunii române. După anul 1989, Casa Scânteii a devenit cunoscută sub denumirea de Casa Presei Libere. Bineînțeles, asemenea informații despre obiectivele turistice le putem afla prin scanarea codului QR cu telefonul. Deja am pornit, dragii mei, suntem pe Bulevardul Kiselev. Prima oprire va fi în zona Muzeului Satului. E unul din locurile mele preferate. De sus Bucureștiul pare altfel. Se văd străzile foarte largi, cu încadrate de copaci înverziți și cu coroanele foarte bogate. Și iată-ne la prima stație, stația Muzeul Satului. La achitarea biletelor primim și această broșură foarte interesantă, e foarte mare, e o hartă a întregului București. Ne continuăm drumul spre Arcul de Triunf, despre care știm că a fost construit în 1921-1922 pentru a comemora victoria României în primul război mondial și a fost adus în forma actuală în 1936. Într-adevăr, un monument impunător. Mergând înainte pe Bulevardul Kiselev, pe lângă parcul cu același nume, vom ajunge în Piața Victoriei, unde găsim clădirea Guvernului pe partea stângă. Traficul din București, care este inconfundabil, și câteva muzee, Muzeul de Istorie Naturală Grigorie Antipa, Muzeul de Geologie, Muzeul Țăranului Român, diferit de Muzeul Satului, și Muzeul George Enescu. Am ajuns pe Calea Victoriei, una dintre cele mai vechi artere din București, datând de pe la 1700. Și în acea perioadă a fost pavată cu trunchiuri de copaci și se numea Podul Mogoșoaiei. Numele actual l-a primit în 1878, după războiul de independență. În drumul spre Piața Revoluției găsim câteva hoteluri foarte căutate, Ateneul Român, Muzeul Național de Artă, Biblioteca Centrală Universitară și alte câteva instituții importante. Continuăm pe lângă Palatul Cec, a cărei construcție este finalizată la 1900. Pe lângă Muzeul Național de Istorie, către râul Dâmbovița. Iată-ne ajunși în Piața Națiunilor Unite și următoarea stație va fi Palatul Parlamentului, cunoscut ca și Casa Poporului.
Pentru construcția Casei Poporului au fost demolate cartiere întregi și au fost strămutați peste 40.000 de oameni. Este una din cele mai importante clădiri din lume, fiind întrecută ca suprafață doar de Pentagonul americanilor. Are peste 1000 de încăperi, deși unele surse vorbesc de 6000 și sub pământ se adâncește aproape 100 de metri, adică ceva mai mult decât propria înălțime. O adevărată minune a ingineriei moderne. Și aici facem stânga spre Piața Unirii, chiar pe Bulevardul Unirii. Aici avem Patriarhia Română, vechea curte domnească și ruinele fostului Palat Voievodal, aparent construit de Mircea cel Bătrân. Și avem și Hanul lui Manuc. Toate acestea sunt obiective turistice care trebuiesc neapărat vizitate. În spatele acestor clădiri este mult căutatul centru vechi, unde găsim zeci de pub-uri și cluburi care își desfășoară activitatea în clădiri istorice. Și am ajuns și la Piața Universității, cu Teatrul Național, cu impunătorul Hotel Intercontinental și Universitatea București. Continuăm pe Bulevardul Nicolae Bălcescu, care se continuă cu Magheru, către faimoasa Piața Romană. Și iată-ne pe frumosul bulevard Lascăr Catargiu, care ne aduce din nou în Piața Victoriei. În continuare pe Bulevardul Aviatorilor, către monumentul Eroii Aerului sau Aviatorilor. Acesta îl reprezintă pe Icar și a fost dedicat memoriei aviatorilor români ce au contribuit la dezvoltarea aviației. Și următorul reper este Piața Charles de Gaulle, cu statuia lui Charles de Gaulle chiar la intrarea în Parcul Herăstrău. Și ajungem iar la Arcul de Triunf. Trecem din nou pe lângă Muzeul Satului. Și ajungem din nou la punctul de unde am plecat, în Piața Presei Libere. Sper că v-a plăcut și vă este de folos această incursiune superficială prin istoria Bucureștiului și a României și vă invit pe toți să faceți acest tur și să citiți cât mai mult despre monumentele aflate în broșură, pentru că fiecare ascunde o istorie extrem de interesantă. Eu astăzi, la rândul meu, am învățat multe lucruri noi. Și ca de obicei, vă îndemn să vă abonați la canalul meu, să dați un like dacă v-a plăcut, să dați share și nu uitați să lăsați și un comentariu cu ceea ce v-a plăcut în vlogul de astăzi și cu ce ați dori să mai vedeți în vlogurile mele. Vă mulțumesc pentru că v-ați uitat și vă aștept din nou pe vlogul meu. Vă pup!